Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip o să mai luăm încă un starter de la Toti, Team of the Year de la fundaș. Suntem pe contul micuț, pe contul mic. Aici o să luăm eu unul de 94. Nu știu dacă v-ați prins, dar este vorba despre Marquinhos. Puteam să-l iau și pe Donnarumma, chiar mă gândeam la ideea aceasta, dar am spus că mai bine aș fi un Marquinhos, mult mai bine, după părerea mea. Așa că haideți să luăm. O să-mi intre foarte bine în echipă. Brazilia, CB, Paris Saint-Germain, Marquinhos. Foarte fericit că am reușit să-l iau și că am ajuns până la el. Da, 20 de milioane costă. Oare l-aș putea vinde? La 20 de milioane? Aș cam da. Acum am văzut. Cante 13. Ța de ieftin. Wow. Se vinde? L-aș putea vinde la 19, dar eu nu l-am făcut ca să-l vând. Mamă, Mbappé s-o scumpit. O să apară cel mai probabil cât mai curând și echipa mea 2 după tot tipul contul secundar. Aici puteți avea în momentul de față o mică parte din ea. Pentru că nu știu dacă o să rămân tot pe această formație, deoarece Fekir e out of position și Fekir chiar vreau să rămână. Hai să facem o mică comparație. Da, clar mai bun. Ia să văd dacă are același skill boost cu Puyol. Să sperăm că da. S-ar putea. Da. Cred că îl țin în echipă. Ia să văd, da, am făcut 198. Da, am făcut. Și vezi că ia bine cu Renan Lodi și cred că îl țin și pe Renan Lodi. Care maxim. Mai am nevoie de un right wing. De asta spuneam că să-l vând, deoarece am nevoie de right wing. Poate și un CM. Acum vreau să verific un lucru. Acum suntem pe contul mare. Am revenit cu un mic pack la Europa League. Pentru persoanele care mai sunt pe live. Pe live și eu, pe videoclip în momentul ăsta. Haideți să-l deschidem. Să sperăm că o să fie ceva bun. Japonia. Striker e la 23, 100%, 100%. Da, ăsta a fost. Wow. Da bine, la ce să mă aștept? Doar nu-mi pică mie cama, da. No. Oh, uite. Mai aici un mic pack. Wow. Am făcut și un mic pack opening. Un mic pack opening. E aici, nu pot deschide un pack. Hai că pot. Nu pot. Păi și atunci ce să spun? Cred că aici o să opresc și eu videoclipul. Cred. Mamă, Cancelo destul de scump.
Mamă, cât insinie. Cât insinie, bă, frate. Cât insinie. Pot vinde ceva pe aici sau nu? Hai, tu ești. Oh, da, direct, la vânzare. Nu mai stau eu. Vini. Te duci sau mai stai? Te duci. Ba nu, 208. Nu mă las așa ușor. Cine de 208? A lui? Mamă, ia ui. Cred că stau mai mult timp aici. Da, în fine, o să-i vând pe ăștia după ce... O să-i vând. Eu am terminat aici videoclipul, eu am fost David, o seară bună. Pa, pa!